Salutare toată lumea și bine v-am regăsit la un nou episod. Eu sunt Mihnea77 și ne vom juca Minecraft ca un prim episod al meu. Merge să spargem copacul acesta, să facem un crafting table și după aceea, dacă este, să încercăm să facem unelte și după aia casă. O să încerc să fac o casă și sper să iasă foarte tare, sincer, chiar sper asta. Am să încerc să nu mă țin de creativ, chiar dacă am, uite, game, mode, sau nu am. Nu am alea. Ok, mai bine. Că nu le am. Nu știu. Pentru primul episod cred că doar o să minăm. Și o să vă aleg eu, adică o să vă dau eu niște zone, să-mi spuneți unde ați dori să facem casă. Scuzați că nu prea vorbesc, dar sunt un pic timid, pentru că este primul meu episod și nu știu dacă o să reușesc, dar na. Trebuie, ca să reușiți în YouTube, să aveți încredere în Dumnezeu și puțin noroc. Da, mai mult încredere în Dumnezeu și eu am foarte mare încredere că o să reușesc să ajung și eu măcar la 100 de abonați. Ce sunt porci ăștia, că nu înțeleg. Îmi dau knockout și la ăsta ce mai avem asta? Avem și pat și mâncare și oi, de toate avem acum. Avem un început chiar promițător. Să-mi spuneți dacă doriți să mă aud mai tare pe episodul următor și să știți că o să mă țin de o promisiune, o să vă spun chiar imediat în câteva momente. O să postez în fiecare zi, încerc să postez în fiecare zi. Mă uit și eu puțin să văd dacă mă aud ok. Văd că mă aud foarte bine. Încerc să postez în fiecare zi câte un episod. Gen, în total să am, în săptămâna asta, practic să am 7 episoade. O să stau mult să le editez, încerc din răsputeri, să fac un intro cât mai șmecher, pentru a ajunge și eu măcar la 100 de abonați. Și dacă ajung la 100 de abonați, asta e cel mai tare lucru. Și la 100 de abonați o să fac un server și o să vă bag pe server. Gen un pentru abonați, un server pentru abonați. Un SMP, dar nu știu dacă e exact SMP. N-am mai jucat de mult Minecraft și nu mai știu cu astea. Ăsta ce e? Nu știu, e mișto, să mi-l iau. Că e de design și chiar mișto. O să facem ceva design-uri acasă cu el. Așa, omorâm și oile acestea pentru mâncărică, dacă tot. O să mi le mai așez eu. Fă mai multă ordine ca să știu pe unde umblu. Gata.
Așa, spargem și acestea. Pe viitor sper să îmi dau drumul la vorbire, să vorbesc cât mai mult. Și vă zic acum, sau nu, vă zic la 500 de abonați o să aveți un giveaway din partea mea de 30 de euro. Pentru că revin. 2 hours later. Gata, am ajuns înapoi. Cred că aici o să ne facem o mini căsuță, pentru că am spus casa cea mare o să urmeze pe un episod. Sau de fapt ce? Construim acum ceva din ea, puțin. Și pe celălalt episod mai construim. Acest episod o să aibă undeva la 12 minute. Sperăm să nu iasă nici mai mult, dar nici mai puțin. Da, cred că aici, denivelez eu aici frumos, imediat. Și ce să vă mai spun despre mine? Sunt un copil, am 15 ani, sunt din Craiova, iar pasiunea mea este gaming-ul. În special să mă joc cu prietenii mei cei mai buni. Da, acum, de păcate, sunt singur că este ora 11:31 la cât filmez eu acum. Deci ne facem o mini casă până aici. De fapt, și ce? O facem acum, că de fapt așa zis, da, uite-ai. Gata. Primul perete. Aici o să fie ușa. Pentru că aici o să fie mina. Să că încep să fac din ea ca să știu după aia. Așa. Așa. O să mă mai uit eu din când în când să văd la ce minut sunt. Și na, sper să vă placă. Și dacă nu vă place, n-am ce să mai spun. La 2, 3, 4, 5, 6. 2 înseamnă că aici trebuie 1 și aici 1. 1, 2, 1, 2. Este perfect momentan. Cum facem noi aici acum. Da, nu veni mie o idee să iasă mai tare, chiar dacă mă complic mult. Trebuie să mergem să luăm și sand, să facem, încerc să fac cât de mișto pot eu. O să cresc aici un copac, o să mai am nevoie. Nu mai am. Da. Trecem peste. Încercăm să facem să arate tare rău. Două. Așa. Și mai facem noi aici. Și acum mergem aici. De fapt o să fac așa. Mă complic prea mult, dar na. Se iasă ceva tare, nu? Am găsit și coal. O să luăm mâine, adică episodul următor. Și haideți să ne facem încă un pickaxe. Dacă nu pickaxe, aolo. Iar a făcut pickaxe. Bă, dar bătut în cap mai sunt. Gata. Se face seara. Auzi eu sau este unde la care băbăie un creeper?
chiar nu știu ce e aia. Da, în fine. O să mă culc aici. Gata. Ultima chestie pe care o mai fac și după aia cred că o să închidem primul meu episod. O să fie câteva chesturi, dar am să fac cam 3 chesturi. Chiar dacă n-am atât de multe iteme la început, pe viitor, de fapt cred că la următorul episod sau la celălalt următor, nu știu cum să zic, eu cu româna nu sunt atât de bun, recunosc. Da, înseamnă că o să pun ăsta aici. Stați imediat, bam. Imediat, bam, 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 bam. Două. Facem, să le punem așa și gata, le-am făcut și pe acesta. Asta să mă uit, da, le-am pus așa. Și o să ne chitim aici itemele. Uite, râna aici. De fapt, da, lăsați aici până râna, că oricum o să avem multă. Aici o să punem lemnul. Așa. Bricul și aici în colț pe 2 rânduri nefolositoare. Bine, sunt folositoare. Aici o să facem așa. Una, două. Ar mai trebui sincer să fac o lopată. De fapt voi face 2 lopeți chiar. O să punem astea înapoi și este aici. Nu o punem aici să stea frumos. Aici dirt-ul și astea. Și aici jos, nu, aici de fapt, aici jos mâncarea, bineînțeles. Gata. Băi, băieți, ce să vă mai spun, băieți și fete, că poate să uite și fete, nu cred că să uite eu fetele la Minecraft. Acesta a fost primul meu episod. Eu sper că v-a plăcut și noi ne revedem ziua următoare, adică sâmbătă, la un nou episod din al doilea nostru episod, de fapt, nu